trebuie 19. Și nu se mai strânge. Și ala tu să-i pui. Să iasă de să via, că e să via. Aha, lasă, se împrește țara. Deci numai de o zi. E pe striț. Îi dai la manivele să se învârte. Fel de polizor. Hai că a spus și topor. Aici un panoul solare, cu ăsta e curentul nostru, care încarcă acumulatorii de la soare. Asta e o moară care macină porumb, fac făină la animale. Și ăla e motorul, un teneu, care e numai într-un piston. Îl pornesc la manivelă, învârt el și pleacă, ăla îmi învârte moara și circularul. Pânzele circulară, masa vine dată mai încoace. Acum dată eu mai aproape pentru moară. Astea-s vechi. Cred că au 80 de ani, nu se mai fabrică așa ceva. Asta bagi grâu și arădea corpurile străine din boabe.
Vârtea asta, le băia greu pe aici și cudea acolo jos. O mai folosiți? Păi în stare de folosință, așa cum. Nu mai avem grâu. Înainte puneam grâu, îl seceram, îl băteam cu batoza și aici legeam corpurile străine de el și îl duceam la moară. Făceam făină pentru pâine. Aici am pui, ăsta mai mare. Hai bă, cuți. Ai os acum, n-ai rost. Nu-i poți roade. Câini, mă scul.
Vinai.
terminat. Cât? O oră jumate, cred. Nu știu la cât am venit.